Vă salut! În materialul de azi o să discutăm despre tăierile de întreținere și de fructificare la pomi, deoarece odată cu trecerea anilor, pomii noștri tind să atingă maturitatea. Iar acest aspect își pune amprenta prin reducerea oarecum în intensitatea creșterilor anuale. Adică pomul nu se va mai dezvolta atât de puternic, în schimb va garnisi foarte mult rod. Vom găsi creșteri în special în partea de sus, acele stari de tip lacum care tot timpul vor încerca să capteze cât mai multă lumină și vor trage seva pomului, despre care o să discutăm imediat. În schimb, după ce pomul ajunge spre maturitate, noi, în timp, formând coroana și garnisind pomul cu elemente structurale de rod, de prerodire și așa mai departe, șarpantele și ramurile secundare fiind în prelungire și având o formă simetrică, nu mai avem nevoie să intervenim foarte mult în interiorul pomului. Doar acolo unde este nevoie și despre asta o să discutăm azi. Cum o să intervenim în acest coronament la merii care tind să atingă maturitatea. Așa că luăm camera, vă detaliez și ne apucăm de treabă. Pomul pe care vom lucra azi este un măr, soiul Golden, se vede partea îngroșată acolo, este altoit de către mine, un portaltoi sălbatic de măr dulce. Portaltoiul și-a impregnat asupra altoiului o capacitate mare de producție și asta se vede exact în toate elementele pomului, pe tot cuprinsul lui, aceste burse de rod foarte intense, foarte puternice, omniprezente în toată structura pomului. Totodată aceste burse formează aceste vetre de rod, uitați cât de frumoase sunt, cât de dese sunt și sunt în interiorul pomului pe tot cuprinsul coronamentului, le găsim peste tot. Am putea spune că a fost o caracteristică a portaltoiului, nici eu nu m-am așteptat la chestia asta, dar pomul nostru este în vârstă de 9 ani, tinde spre maturitate. Iar acest lucru se vede prin dezvoltarea lui propriu-zisă. Așa cum vă spuneam mai devreme, în momentul în care pomii tind să ajungă spre maturitate, creșterile acelea anuale le mai întâlnim în partea de sus, care trebuie să eliminate la inel și o să vedem imediat cum o să facem. Dar în special, coroana acestui pom este deja formată, simetria, structura lui este deja formată și noi nu mai trebuie să intervenim foarte mult. În schimb, vom începe întotdeauna cu acești lăstari lacom pe care trebuie să îi tăiem și să îi îndepărtăm la inel în totalitate. Și după aceea vom discuta despre prelungiri, pentru că în anii anteriori noi am mers și am făcut prelungiri astfel încât orice ramură secundară care pleacă din tulpină să aibă un început și un sfârșit. Și întotdeauna în aceste zone am făcut prelungiri, am prelungit coroana. Dar dacă noi am ajuns la coroana, la dimensiunea coroanei pe care am dorit-o și pomul ajunge către maturitate, noi aici nu vom mai face niciun fel de prelungire decât dacă este neapărat nevoie. În schimb, vom stimula prezența rodului în părțile acestea terminale, în extremități. Și cum facem asta? Foarte simplu. Nu vom mai da posibilitatea acestor micele care le găsim în prelungire să tindă, să ne facem scurtări la muguri exterior pentru a dezvolta. Nu, noi venim și facem o tăiere de transfer direct la un element de rodire sau de prerodire. În acest caz vom face o scurtare la această țăpușă, în această zonă. Da? Deci nu mai lăsăm sub nicio formă aceste prelungiri. La fel cum avem în cazul acesta de aici, noi nu mai venim și facem scurtare, mergem direct și eliminăm din această zonă. Lăsăm un element în această parte în care încărcăm cu rod. La fel facem pe toate extremitățile pomului și nu mai lăsăm aceste prelungiri sub nicio formă. Acolo unde este neapărat nevoie, stați să schimb și mâna că lucram cu stânga și nu prea pot. Acolo unde este nevoie, eliminăm tot, fără probleme, la inel și nu mai dăm voie să se întâmple aceste prelungiri. La fel cum este și în acest caz, pleacă ramura de acolo și noi, în mod normal, prelungeam la un mugure exterior. Nu vom mai face chestia asta sub nicio formă. În schimb, vom tăia și vom opri creșterea acestor prelungiri. Astfel, prin această tăiere, am făcut și o normare de rod, pentru că acolo erau elemente de prerodire și am lăsat doar rodul propriu-zis pe care le întâlnim în coronamentul acestea. Aceste 1, 2, 3 burse de rod pe care le întâlnim în această zonă. În schimb, tot ceea ce
crește vertical, chiar dacă discutăm despre interiorul pomului, trebuie eliminat. Și totodată vom elimina și aceste creșteri care nu și-au rostul, foarte lungi, din interiorul pomului. Chiar dacă aici cândva a fost o bursă de rod, o vom elimina în totalitate, ba chiar vom veni și vom face o scurtare la un element din acesta de prerodire. Iar pe celelalte le vom elimina de la inel. Deci ne-am înțeles, în partea de prelungire nu vom mai permite ramurilor să se dezvolte în lungime. Pur și simplu le lăsăm la structura pe care am avut-o anul anterior. În acest fel, noi păstrăm coroana pe care am avut-o anul anterior, așa cum am spus mai devreme, și nu mai permitem sub nicio formă mărirea, prelungirea acestor ramuri de semischelet sau de schelet. Facem acest lucru și putem spune despre aceste tăieri sau principiile acestea de tăiere că sunt tăieri de întreținere. Noi nu mai formăm nimic. Acum doar întreținem ceea ce am creat în decursul anilor. V-am arătat ce să faceți pe partea exterioară, acum mergem sus să eliminăm toți lăstarii de tip Lacom și vom elimina la inel. Pentru cei care nu știți ce înseamnă tăierea la inel sau tăierea la cep, puteți vedea pe materialele mele. Iar dacă nu aveți cum să vedeți materialele mele, pur și simplu o să vă dau un exemplu acum, în momentul de față. Iar tăierea la inel, și care se face în general la sâmburoase, este o secțiune pe care o veți face unei ramuri cât mai aproape de locul de inserție față de ramura mamă. 1-2 mm să rămână între ramura mamă și zona tăierii. Astfel încât în această zonă aici sunt niște muguri dorminți care nu vor mai lăstări în anul care urmează. Deci atunci când tăiem la inel, noi teoretic nu vom mai avea creșteri sau nu vom mai avea creșteri atât de abundente în zona în care am tăiat. Atunci când tăiem la cep sau la scurtare, atunci întotdeauna vom avea creșteri. Luăm farfeca pentru ramuri groase și mergem și eliminăm toate creșterile acestea verticale care merg în partea de sus a pomului. În timp ce facem acest lucru, putem să mai facem și niște tăieri de transfer, dar în special ne vom ocupa de aceste tăieri din partea superioară a pomului. Acelea care cresc drept, care cresc vertical. Trebuie să iau puțin telefonul, nu camera, că cu telefonul o filmăm, și să vă arăt o situație în coronament pentru a înțelege mai bine. Pentru că probabil ați observat atunci când am făcut acele tăieri cu farfeca de ramuri groase și încă nu am terminat de făcut, am mai tăiat și ramuri mai groase, cum sunt acestea de aici. Ia să schimbăm camera. Deci am tăiat și ramuri mai groase, cum sunt acestea de aici. Da? Chiar dacă acestea sunt purtătoare de un lacom și acolo avem o altă creștere, osmicea, care nu ne interesează și trece peste un nivel de simetrie despre o anumită înălțime pe care vrem să o dăm, atunci când facem tăierile, putem să tăiem direct printr-o tăiere de trecere. Adică aici avem un element de prerodire, aici avem rod efectiv. Noi venim și facem secțiunea până în acesta, astfel încât să direcționăm seva către el. Și astfel am eliminat o ramură groasă care era purtătoare deja de un lacom, fără probleme. Deci așa vom face acolo unde vrem să înlăturăm și ramuri mai groase. Am înțeles, da? Deci acolo unde tăiem ramuri mai groase, o putem face prin tăieri de trecere, de transfer, către un element de prerodire, către o ramură de vigoare mai mică. Continuăm cu înlăturarea acestor lăstari de tip lacom, adică tot ceea ce crește vertical în partea de sus a coronamentului, și este foarte ușor și pentru dumneavoastră să faceți chestia asta, chiar dacă n-ați mai făcut-o până acum. Eliminați tot ce crește vertical, tot, absolut tot ce crește vertical, eliminați. Un aspect pe care vreau să vi-l prezint este că atunci când tăiați pomii la dumneavoastră în curte, să nu vă grăbiți. Adică să nu mergeți cu foarfeca și așa încep, că vă aleargă nimeni. Aceste lucruri le fac cei care taie în intensivă, care sunt plătiți pentru asta și care nu interesează prea mult ce fac acolo, doar să
dea jos din pom. Urmăresc în general structura care a fost făcută înainte. Nu, tăiați ușor pentru a nu vă răni ramurile pomului, dar mai ales pentru a simți ceea ce faceți, pentru că sunt studii demonstrate că toate plantele, fie că vorbim de leguminoase, fie că vorbim de flori, fie că vorbim de pomi, atunci când le îngrijești, ele schimbă frecvența cu frecvența ta. Nu știu, așa a creat Dumnezeu lumea aceasta. Și trebuie să știți că, uite, să vă pun o întrebare. Ce profesie sau oamenii din ce profesie au speranța cea mai mică de viață? Și o să vă spun imediat. Gândiți-vă la chestia asta. E bine, oamenii cu speranța cea mai mică de viață, nu o să vă rețin foarte mult, sunt tocmai pădurarii. Nu este ceva demonstrat științific, dar s-au tras concluziile că ei, din cauza că taie foarte mulți pomi și lucrătorii silvici în general, natura își schimbă frecvența după ei, așa cum a creat-o Dumnezeu. Și acest lucru le influențează sănătatea și de aceea ajung ca speranța lor de viață să nu mai fie una foarte mare. Dar să revenim la pomii noștri și așa cum vă spuneam, căutați pe cât posibil să nu vă grăbiți atunci când faceți tăieri. Pentru că nu vă aleargă nimeni și astfel dumneavoastră puteți să faceți aceste tăieri cât mai corect posibil, fără vreo influențare negativă a ramurii de unde tăiem, fără să o rănim, fără să facem chestii de acest gen. Deci, după cum vedeți, dragilor, pomul deja a luat o formă fără să-i facem absolut nimic decât să tăiem lăstarii de tip lacom din părțile terminale ale pomului, din partea superioară. Pentru că el deja a fost format, așa cum v-am spus, și astea pot fi catalogate drept tăieri de întreținere, adică de întreținere, așa cum v-am spus, la ceea ce am făcut anii anteriori, pentru că noi, în decursul anilor, am reușit să dăm o structură pomului, o simetrie, iar acum întreținem doar ce crește pe această simetrie și gestionăm ce se întâmplă în ea. Nu mai prelungim, nu mai creștem, nu mai ridicăm, nu mai facem nimic. Așa rămâne structura de bază cu aceste șarpante, subșarpante, ramuri secundare și gestionăm doar ce este pe ele. Cum v-am spus mai devreme, ați văzut că am tăiat toți acest răstar lacom, mai rămân anumite probleme, cum ar fi aceste zone de prelungire, care trebuie să le gestionăm. Sunt acestea din spatele meu și le mai avem pe acestea din această zonă de aici. Iau camera, vă exemplific cum facem și acolo, pentru că este foarte simplu. Și vom face aceste lucrări prin niște tăieri de trecere, adică vom face secțiuni acolo unde pur și simplu găsim un alt element. Și toate aceste tăieri de trecere nu sunt nimic altceva decât niște secțiuni acolo unde întâlnim o altă ramură, astfel încât să dăm posibilitatea pomului să tragem sevă în această zonă și să dăm posibilitatea pomului să aibă unde să ducă seva aceasta, nu să gestioneze o altă creștere de tip lacum. La fel facem în toate zonele. Da? De exemplu, cum avem aici, același lucru, facem trecere. Aici avem un lăstar vertical, îl eliminăm. Aici facem trecere. Și cam așa facem pe toată structura pomului, în special în părțile terminale și totodată în părțile în care facem aceste prelungiri. Deci vom face aceste tăieri la elemente de rodire și de prerodire. Sunt cele mai simple tăieri pe care le putem face. La fel și în acest caz avem două țăpușe care fructifică. Luăm această zmicea, o secționăm și astfel lăsăm încărcătura de rod în această zonă. La fel și aici, tot pe extremitate, vedeți, se duce în sus, găsim elemente de prerodire în această zonă, țăpușă, țăpușă, pur și simplu tăiem în acea zonă. La fel și aici, da? Și cam așa ne comportăm noi în toată structura pomului. Avem destulă încărcătură în această zonă, la fel procedăm și aici, da? Și așa facem peste tot unde găsim aceste ramuri. După ce facem acest lucru, mergem în coronament și vedem unde avem conflicte. Spre exemplu, ce reprezintă un conflict? Două ramuri care se lovesc, se intersectează, urmează a se intersecta sau se umbresc una pe alta. Ne uităm pe ele și le caracterizăm să vedem care au cele mai multe elemente de rod. În cazul de față avem în această parte bursă, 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 dar aici avem pinten, pinten și un singur element de prerodire. Mergem
și o eliminăm pe aceasta, nu mai umbrește asta și lăsăm rodul pe structura acesteia de aici. La fel putem spune și în acest caz că cea de dedesubt crește în cea de deasupra. Deasupra avem țăpușe, rodiri, avem mere, o eliminăm pe aceasta printr-o tăiere de trecere la un element de prerodire. Și asta facem în tot coronamentul. Ne uităm unde se lovesc sau unde se umbresc și începem și mai lucrăm la ele. La fel pot fi exemple destul de multe. Nu vom mai face acele scurtări, nu vom mai da voie sub nicio formă ramurilor să se ducă în prelungiri. În schimb, noi nu facem decât aceste scurtări la elementele de prerodire. Niște tăieri de trecere. Nu vom mai permite ca pomul să se ducă unde vrea el. Mai găsim situații pe care trebuie să vi le prezint neapărat, în care găsim foarte multe elemente de prerodire, adică aceste zmicele, aceste ramuri mai puțin viguroase, care sunt viitoare ramuri purtătoare de rod. În momentul în care găsim o densitate foarte mare, cum este aici, mai facem o rărire din ele, dar ne uităm și noi să vedem unde avem mai mult rod pe ramura respectivă. Ia să vedem. Avem aici, da, avem bursă, adică aici avem deja o vatră de rod, da? Ne uităm pe următoarea. Aici deja, uitați ce frumusețe de vatră de rod avem, câte burse de rod avem aici. Deci vom elimina din partea aceasta, deci unde avem mai multe burse de rod în această zonă. Și la fel putem să spunem că putem elimina tot din lemnul care este purtător pe această zonă. Și asta vom face. Mai putem să facem rărire. În cazul de față avem o structură în această zonă și o structură în această zonă. Una dintre ele o eliminăm pentru că mai trebuie să ținem cont și de greutatea rodului pe ramură. Și după cum vedeți la câtă bursă aici avem cel puțin 10 kg de mere numai în această zonă. Continuăm cu rezolvarea acestor conflicte. Caracterizați și dumneavoastră ramurile cât de cât, astfel încât să puteți să faceți, să vedeți pe care să le opriți și pe care să le tăiați. De exemplu, automat că voi lăsa pe aceasta că vine din ramura secundară și este de o vigoare mai mare în detrimentul acesteia de aici. Dar și la aceasta mă opresc undeva la un element de prerodire, mă opresc la un pinte. La fel fac și cu aceasta care călca pe aceasta în zonă. Și cam așa facem pe tot cuprinsul pomului. Faceți răriri pe interior, rezolvați conflictele. Da? Efectiv, noi acum nu facem nimic altceva decât să mai eliberăm din spațiu acolo unde se mai calcă ramurile sau unde se mai lovesc, cum este cazul de față. Vedeți, acestea două se lovesc. Ambele provin dintr-o bursă. Automat că una dintre ele trebuie să cadă și va cădea aceasta de aici pentru că au mai multe structuri în această zonă. Și la aceasta de aici, până la urmă, cade și ea, că tot își face de cap. Iar aici vom face o tăiere de trecere. La fel și în acest caz. Iată-ți. Lovește aici. Eliminăm detrimentul acestea. Facem scurtări la elemente de prerodire. Da? Și cam așa gestionăm toate situațiile din pom. Un alt aspect foarte important este să ne uităm pe lungimea anumitor ramuri secundare sau principale și să vedem cât de mult se prelungesc în exterior. Și acolo unde se duc prea departe, cum este și acest caz de aici, putem să venim și să mai eliminăm din ele, să mai scurtăm, făcând astfel chiar și o normare a rodului prin această acțiune pe care am făcut-o noi. Adică am eliminat o parte din rodul care venea și stătea pe această zonă. La fel de bine ne putem uita după ramuri chele și mai avem o problemă aici, unde ramurile acestea două au devenit concurente. Da? Adică ea trebuie să aibă un început și un sfârșit. Tot ce apare pe ramura principală care face concurență în grosime trebuie eliminată și de aceea aceasta o voi elimina în totalitate. Am spus că o elimin în totalitate, nu am făcut asta, i-am mai dat o șansă pentru că mai am niște burse de rod și niște vetre de rod
în această zonă, pe ea aici. Și cel puțin anul acesta vreau să o las să văd cum se dezvoltă. Mai ales că am această alee pe zonă și lucrurile o să devină puțin ciudate. În final, după ce am rezolvat toate aceste probleme, toate aceste conflicte, după ce am tăiat lăstarii la acolo și după ce am rezolvat problema din interiorul pomului cu acele conflicte, singurul lucru pe care mai rămâne să-l faceți este să dați, bineînțeles, toate acele ramuri jos din el pentru a nu mai avea un spațiu aglomerat și să mai treceți odată cu vederea pe coronamentul pomului. Să vedeți, poate undeva trebuie să mai interveniți sau mai găsiți o aglomerare, ceva. Cum este și în acest caz de aici. Da? Da. După ce ați făcut și acest lucru, pomul dumneavoastră este gata de plecare în startul vegetativ nou. Luăm camera, ne apropiem de el, ne uităm puțin la simetrie și la cum anume arată, după care facem o scurtă încheiere. Da? Deci acolo am lăsat special pentru acele burse. Normal, aceea trebuia înlăturată total. Și uitați, avem elementele de rodire, avem elemente de prerodire, avem bursă, avem încărcătură destul de mare, nivelul pomului este unul simetric, unul egal, da? Indiferent în ce poziție, avem bogăție pe interior, avem rodul adus cât mai aproape posibil de partea de trunchi, da? De ramurile principale pentru a putea să-l susțină și cam acesta este pomul nostru. Așa că, dragilor, atunci când discutăm despre meri, în special, discutăm despre tăieri de mai multe tipuri. Încă din prima fază a vieții discutăm despre tăierile de formare, atunci când îi formăm efectiv coroana. Și continuăm pe structura lui pomului mai mulți ani, până aproape de 10 ani, când ajungem la acest rezultat, adică pomul se apropie de maturitate. În momentul acesta, noi predominant nu mai aplicăm decât tăieri de întreținere la ceea ce am creat noi în toți acești ani și tăieri de fructificare. În care în tăierile de fructificare putem discuta despre tăieri de normare a rodului sau de stimulare a rodului. Acolo unde avem foarte mult rod, eliminăm și întinerim vetrele și bursele de rod. Acolo unde avem prea puțin rod, stimulăm prezența acestuia, dezvoltarea de către pom a acestor elemente structurale de rodire și de prerodire. În schimb, dacă pomul nostru este echilibrat, așa cum este acesta, și avem elemente de rod, avem ramurile principale, avem ramurile secundare, simetria este, înălțimea este, noi nu mai permitem pomului să se dezvolte nici în lateral, nici în înălțime. Și aici intervin aceste tăieri pe care le-am făcut azi, și anume tăierile de întreținere și de fructificare. Efectiv, noi nu mai tăiem decât lăstarii de tip lacom, nu lăsăm pomul să genereze alte creșteri noi și rezolvăm conflictele din interior. Și gata, am rezolvat problema, am tăiat pomii și mulți ani de aici încolo nu vom rămâne decât la acel stadiu pe care vi l-am prezentat mai devreme, și anume aceste tăieri, întreținere și fructificare. Sper să vă fie de folos, iar în speranța că vă veți apuca de treabă, aștept în comentarii părerea dumneavoastră. Și încă ceva foarte important, luați farfeca, luați fierăstrăul și încercați, nu este nimic greu. Toată lumea mai greșește, nimeni nu s-a născut învățat. Apucați-vă de treabă și vă spun sigur că veți reuși.